O rază, de Emil Gârleanu. S-a desprins raza din ghemul ei de aur și a rătăcit prin senin. Și întâia zi tremurătoare caută pe ce să se oprească. Într-o poiană din mijlocul unei păduri găsi urma copitei unui cerb plină ochi de apa ploilor. Vroi să se strecoare în unda rece, dar în clipa aceea un biet lup, slab de ei se vedeau coastele, dădu buzna dintr-un desiș, se repezi, sorbi apa, tulbură ce mai rămăsese, apoi se prăbuși în cealaltă margine a pădurii, după o căprioară care tocmai trecea. Raza călători mai departe. Munți, dealuri, voi, ai ce cutreiera în lume când ai așternut la drum. Pe un câmp, o grămadă de oameni prăfuiți, osteniți, aduși de șale, merg la oaltă. Pe umeri de-abia își duc puștile cu spângile ascuțite. Raza îi urmărește. Ar vrea să se înfășoare ca o sârmă de aur împrejurul spângii călătorului celui mai obosit rămas în urmă. Dar deodată un sunet de goarne străbate până în adâncuri. Călătorii se opresc, își îndreaptă trupurile, privesc iscoditori și crunțe înainte, scot puștile și într-o clipă, din potriva lor, alți oameni se arată. O clipire. Dușmanii se aruncă unii spre alții, puștile răzbubuie, spângile se înroșesc în piepturi. Călătorul obosit din urmă, însetat adineaur, poate ca și lupul din pădure, acum e și el o fiară. Peluciul de oțel al puștilui se prelingea sângele. Înfiorată, raza călătorește mai departe. Când vrei să rătăcești, ai unde. Așa, raza ajunge deasupra unui târg. Într-o casă mare, bogată, într-un salon, o mulțime de femei și de bărbați sorb ceaiul aromat. Râs, vorbă, și un vals molatic se desprinde de pe clapele pianului, sub degetele subtiri și albe ale cântăreței. Ce mâini frumoase! Iar la degetul cel mic o piatră prețioasă, un diamant, parcă atrăgea raza. Din înalt ea se scoboară și în clipa aceea degetul fetei pare că fulgeră de focuri. Uimită, mândră, cântăreața se oprește, frânge cântecul și se uită cu un gânfare împrejur. Uitați-vă la diamantul meu, zice celor din odaie. Dar raza se furișează și ochii tuturor privesc răutăcioși. Mai departe. Un colț curat, senin și liniștit nu e pe lumea aceasta. Într-alt târg, într-o mahalea sărăcăcioasă, la o colibă. Fereastra mică e deschisă. Lângă fereastră, mama, cu fața subtă de neodihnă, își leagănă copilașul bolnav pe genunchi. Micuțul stă cu ochișorii verzi deschiși, pieptul mai nu îi se ridică. Buzele albe nu se pot mișca, se gândește mama. Câte necazuri, câte nădejdi și acum. Și cum gândea astfel, o lacrimă, curată ca un mărgăritar, îi izvorăște în ochii mamei și îi se anină de geană. Și atunci raza pribeagă se topi în lacrimă și o polei. Iar copilașul, care de mult nu se mai înviorase, o zări. Întinse mânușița spre obrazul mamei și zâmbi ușor.